Bună, sunt Alexandra Filip și sunt designer vestimentar în Timișoara. Primul contact cu moda a fost în copilărie, undeva în jurul vârstei de 4-5 ani. Mama mea făcea haine pentru mine, pentru sora mea și pentru toate prietenele noastre și cumva era normal, nu mi-am dat seama atunci că e ceva special în asta sau am înclinație spre așa ceva. Eram doar încântată de toate piesele vestimentare făcute de mama mea. Pe parcursul anilor începusem să îi spun mamei mele cum aș vrea să arate hainele pe care urma să mi le facă. Oricine și-ar spune astăzi designer vestimentar, pe atunci erai doar un copil care își stresa mama. Văzându-mă atât de pasionată de partea asta de modă, stil vestimentar, siluete, piese vestimentare, am primit cadou de la mama mea prima mașină de cusut. Am început să vând o parte din piesele vestimentare făcute de mine pe blogul pe care îl aveam atunci, iar după ce am terminat liceul, am făcut prima prezentare de modă cu 8 rochii create de mine. Am urmat cursurile Facultății de Design din Timișoara, iar la final, sursa de inspirație a examenului de licență a fost armura cavalerilor din anii 1500. După ce am terminat facultatea, am continuat să activez în acest domeniu, făcând rochii la comandă, participând la diverse proiecte, toate având ca scop final să am propriul brand, să-mi creez propriul brand, House of Boticia. De peste 3 ani de zile, sursa principală de inspirație a atelierului o reprezintă siluetele, pentru că frumusețea nu se măsoară în centimetri. Chiar dacă la început am făcut în mare parte ținute de seară, rochii de seară, în timp am ajuns să ne adresăm mai multor categorii de persoane, am dezvoltat mai multe proiecte, cel mai recent proiect al nostru fiind unul adresat sustenabilității. Folosim bucăți de material rămase în atelier în urma altor proiecte și realizăm sacoșe care pot fi purtate în mai multe feluri și majoritatea având 2 fețe, deoarece dorim să se potrivească cât mai multor outfituri. Fiind un brand mic, mă ocup personal de toți pașii, de la consultanță, la schițe, la alegerea materialelor, până în momentul în care clienta pleacă fericită din atelierul nostru. Site al atelierului, unde încă nu se pot găsi chiar toate produsele pe care le facem, dar venind în atelier vei găsi produse destinate proaspetelor mămici, produse vestimentare pentru o zi la plajă, pentru activitățile de zi cu zi, petreceri, deci nu doar ținute pentru evenimentele de seară. Și evident lucrăm și produse pentru mirese. Așa că îți putem fi alături indiferent de ocupația pe care o ai, indiferent de evenimentul care urmează și indiferent de activitățile pe care le desfășori. Dacă vrei să ne contactezi, o poți face pe Instagram, pe Facebook, pe mail și nu rămâne decât să faci o programare și să ne întâlnim. Te așteptăm în atelier.